sunt cele 7 peceți. Haideți să vă arăt ce spune omul lui Dumnezeu. Acum vedeți ce înseamnă venirea jos la Iordan? Noi suntem jos aici acum. Haideți să trecem acum. Haideți să nu ne mai jucăm. Haideți să trecem pe cealaltă parte acum, pentru că aceea ne aparține nouă. Este toată a noastră. Acele viziuni niciodată nu au dat greș. Ele nu pot da greș, pentru că ele vin de la Dumnezeu. Eu cred aceasta cu tot ceea ce este în mine. Noi nu suntem robi care vor fugi înapoi în pustie. Noi vom trece Iordanul, granița, Dumnezeu a rupt pentru noi pecețele care sunt pe spatele cărții. Haideți să trăim în acest loc măreț acum, pentru că Iosua a împărțit poporul, moștenirea lor era lor pe care Dumnezeu a lăsat-o, le-a dat-o lor. Amin? Pentru că noi, ca moștenire, am primit pecețele lui Dumnezeu. Amin. Și pecețele nu reprezintă altceva decât planul lui Dumnezeu de răscumpărare. Amin. Și planul lui Dumnezeu de răscumpărare este ținta noastră Iisus Hristos. Amin. Și noi, ca creștini, ar trebui să credem și să mergem înainte cu Dumnezeu. Amin? Amin. Pentru că Dumnezeu nu vrea ca noi să ne dăm deoparte de la cuvântul lui Dumnezeu. În Vechiul Testament noi aflăm că atunci când un om a avut o mare împărăție și el a avut un fiu născut în casa lui, atunci fiul lui desigur era un fiu imediat ce s-a născut. Dar totuși, el nu a avut o moștenire până când el nu a fost poziționat, așezat în ea, adoptat în familie. Amin? Amin. El trebuia să primească un nume, copilul acela. S-a născut, dar încă nu era moștenitor, nu era în drepturile de moștenire până când? Până când și-a luat numele de familia lui. Amin? Amin. Și bineînțeles că copiii noștri care au numele noastre beneficiază de toată moștenirea pe care noi avem. Pământească vorbesc. Amin? Și Dumnezeu să ne facă ca noi să putem vedea aceste lucruri. Pentru că lucrurile firești arată spre lucrurile duhovnicești. Amin? Nu putem să intrăm în partea de moștenire și noi să respingem moștenirea. Amin? Nu putem să fim în același timp și necredincioși și credincioși. Nu se poate. Dumnezeu ne-a chemat să fim credincioși. Amin? Și planul lui Dumnezeu trebuie să-l crezi. Amin? Pentru că, gândiți-vă voi un pic, planul lui Dumnezeu care a fost cu Sodoma și Gomora. Ce a mărturisit Dumnezeu? Oare să ascund eu de Avram ce am de a face? Ce trebuie să fac eu? Că va deveni un mare om al credinței. Amin? Și Dumnezeu s-a dus și a arătat. Același lucru în această generație, Dumnezeu trebuia să se împlinească prin Luca 17:30. Slujba Fiului Omului. Amin. Încă o dată. Amin? Dar cum era? El trebuia să fie prin profet. Amin? Gloria Domnului. Haideți să vă arăt acum câteva lucruri. Domnul să vă binecuvinteze. Pentru că întotdeauna am vrut să punctez despre Dumnezeirea lui Iisus Hristos. Că mulți, foarte mulți vor spune că Iisus Hristos este Dumnezeul adevărat, Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu, Iisus Hristos este Jehova Vechiul Testament, dar când ajungi să crezi în totalitate cuvântul lui Dumnezeu, nu-l mai crede. E amin? De ce vorbește Evrei 13:8? Iisus Hristos este același ieri, astăzi și în veci. Ieri știu toți că era Marele Elohim, toți o știu, mai ales frate la mesaj. Îi da și amin. Azi a venit ca om, ieri, astăzi, a venit ca om să răscumpere, dar nu văd, ultima parte nu mai văd. Eu cred că încă omul Iisus carnal este în cer. E așa cred, mulți cred. Și de pricina aceasta, frații își fac grupări, frații își pun mentalitatea lor, frații încă cred că lucrurile astea mai sunt, dar vreau să vă arăt. Pentru că mesajul este dat ca noi să-l credem, nu să-l respingem. E amin? Haideți să vă arăt acum. Fiți atent ce vorbește omul lui Dumnezeu. Dacă Dumnezeu este Dumnezeu, cuvântul pe care îl predic eu, Iisus a spus. Și acum dă textul din Ioan 14. Lucrările pe care le fac eu, le veți face și voi. Este aceasta corect? Iisus a spus, lucrările pe care le fac eu, le veți face și voi. Ba mai mult decât acestea veți face, pentru că eu merg la Tatăl. Pum! S-a oprit fratele Branham. Și acum pune o întrebare, tot el. Ce era aceasta? Ce însemna mă duc la Tatăl? Și acum ne dă răspunsul. S-a întors dintr-un om
un trup înapoi în stâlpul de foc. Amin. Și acum vreau să vă arăt cum este la astăzi. Și fiți atenți. Când Pavel a întâlnit pe drumul Damascului, ce era el? Stâlpul de foc. Este așa? Cu siguranță a fost ce este el astăzi. Ce este el astăzi? Iar îți pune întrebarea. Este în acea fotografie. Amin. Acum, dacă oamenii, frați, ar înțelege că Domnul Iisus Hristos, când a murit, chiar Biblia ne învață, nu mai trebuie să mergem la fratele Branham. Biblia ne spune că a murit în trup și a înviat în duh. Amin? Păi Iisus nu s-a întors înapoi în trupul de 16 elemente în cer. Pentru că slujba mielului s-a terminat. Slujba mielului nu ține încă până în împărăția de 1000 de ani. N-are cum. Pentru că slujba mielului a fost până când mielul trebuia să moară. Să se jertfească pentru tine și pentru mine. Vedeți? Amin? Amin. Dar înapoi când s-a întors el, este acum Marele Duh Sfânt. Și am pus la cineva o întrebare. Când Domnul Iisus Hristos s-a rugat în grădina Ghețiman, nu? S-a rugat acolo ca om. S-a rugat. Dar la cine s-a rugat Iisus? Că el a ridicat ochii spre cer, spre Scriptură și a spus, Tată, depărtează paharul morții dacă este cu putință. Dar Biblia ne declară că Dumnezeu era în Hristos. Amin. Amin? Nu, acum la cine s-a rugat Iisus? Tatăl este în mine. Eu sunt în Tatăl. Nu, acum la cine s-a rugat Iisus? Vedeți, sunt lucruri diferite. Dumnezeu să ne facă să înțelegem. El s-a rugat la cel ce era în el, frate. Pentru că Dumnezeu era în el. Gloria lui Dumnezeu. Dar oamenii astăzi nu văd. Dar voi care vedeți, bucurați-vă. Amin? Pentru că este darul pe care Dumnezeu vi l-a dat vouă. Amin? Darul pe care l-a dat Dumnezeu la Rut nu era altceva decât de a trebuia să se hrănească. Pentru că dacă nu mânca, murea. Amin? Acum, este spiritual, este cu totul altceva. Noi trebuie să mâncăm cuvântul lui Dumnezeu. Trebuie să luăm fiecare predică, să o citim, să o ascultăm și să privim. De multe ori nu înțelegeți, dar spuneți, Doamne, îți mulțumiți că m-ai vorbit, Doamne. Doamne, eu nu înțeleg, dar știu că într-o zi mă face să înțeleg. Amin? Ăsta este mireasa care va crede tot cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că toți spun sunt mireasă, dacă e vorba să creadă tot cuvântul lui Dumnezeu, îl resping. E amin? Oamenii, când Domnul Iisus a venit pe pământ și a spus eu și Tată suntem una, nu au crezut. Dar nu au crezut. Au spus Dumnezeu este în mine, Tata este în mine. Ei nu credeau, dar era o grupare mică care au spus da, acesta este Fiul lui Dumnezeu. Amin? Dumnezeu să ne facă și pe noi și pe toți aceia care încă nu văd, ca Dumnezeu să le dea o vedere spirituală să înțeleagă cuvântul lui Dumnezeu. Eu sunt cel ce sunt. Eu sunt Marele Elohim. Amin? Și acel Mare Elohim putea să fie să te salveze, să se facă o rudenie apropiată. Adică el din Duh s-a făcut om. Și din nou s-a făcut din nou Duh. De ce? El trebuia să meargă în cerul ca stâlpul mare destul de foc. Amin? Domnul Iisus să vă binecuvinteze. De asta vreau să voi să stați tari pe ceea ce ați primit. Nu trebuie să lăsați cuvântul lui Dumnezeu să cadă jos. Asta, cine lasă cuvântul lui Dumnezeu să cadă jos, este problema lui. Cuvântul lui Dumnezeu trebuie ținut sus. Amin? Noi suntem niște soldați devotați, indiferent cine va veni, noi credem cuvântul lui Dumnezeu. Așa cum spunea o soră, citim această predică amândoi, citim aceeași predică unul lângă altul. Unul vede ceva și ălalt vede altceva. Ei, amin? De ce? Fiecare sămânță vede ceea ce sămânță este ea. Amin? Tu vezi ceea ce sămânță ești tu și partea cealaltă vede cuvântul ceea ce vede ei. De ce credeți că în mesaj spune omul lui Dumnezeu? Și vă citesc când el zice că când prima pecete s-a rupt prima pecete, Iisus a părăsit tronul de mediere. Amin. Dar în altă parte spune, el încă este mijlocitor. Amin. Spune omul lui Dumnezeu. Dar acum, dacă le aduc pe amândouă în parte, el dacă este Marele Duh Sfânt acolo în cer, gândiți-vă cum este el acolo. Dumnezeu să binecuvinteze pe toți. Amin? Hai să vă citesc ceva. Plan de răscumpărare. Slăvit să fie Domnul meu Iisus Hristos. Ascultați cu atenție. Înainte să citești din Scriptură, înaintea temerii lumii, Dumnezeu a scris în cartea mielului numele tuturor celor ce vor fi răscumpărați vreodată. E amin? Amin. El pentru asta a venit și s-a făcut om. Amin. Pentru că în gândirea lui tu erai și tu și tu și fiecare. Fiți atenți.
Că știu aceasta? Așa este scris în Scriptură. Și în zilele de pe urmă Anticristul va fi așa de asemănător bisericii adevărate, așa cum a fost și Iuda. Încât dacă ar fi posibil, chiar și pe cei aleși să fie înșelat. Este corect? Și atenție mare! Dar nimeni nu poate veni la Iisus decât dacă îl atrage Dumnezeu. Amin. Și toți aceia pe care i-a dat Dumnezeu vor veni la El. Iar când El ia cartea, atenție! Când ia cartea, care carte? Cartea cu 7 pecete, Apocalipsa 10. Ultimul nume a intrat înăuntru. Amin. E ceva ciudat. Cum adică, fratele Branham? Tu ai deschis prima pecete și deja toți oamenii care au fost în gândul lui Dumnezeu au intrat înăuntru. Da. Amin. Pentru că spiritual lucrarea este terminată. Amin. E amin. Amin. Dar acum trebuie să se manifesteze. Adică să ieși fiecare persoană care a fost în planul lui Dumnezeu. Ea trebuie să vină și să accepte cuvântul lui Dumnezeu. Amin. E foarte simplu. Fiți atenți mai departe. Vedeți, în timpul lui Luther, el a scos afară pe toți. În timpul lui Ezri, pe toți au scos afară. Și împreună cu ceilalți, pentru că au parte de răpire. Și când iese afară ultimul, a cărui nume a fost scris în cartea vieții mirului, care a fost înjunghiat, înainte de temerea lumii, când ultimul nume este răscumpărat, lucrarea lui este încheiată. Apocalipsa 10:1-7. El vine aici ca să revendice pe toți aceia pe care a mântuit. Lucrul acesta face ca inima noastră să sângereze. Că chiar dacă după aceea ar mai trece 1000 de ani, nimeni n-ar mai fi răscumpărat. Și nimeni nu poate să fie răscumpărat decât acela care a fost scris în cartea vieții. Deci când s-a luat cartea, s-a deschis cartea, ultimul nume a intrat, dar gândiți-vă că fratele Branham vorbește spiritual, fraților. Pentru că de la deschiderea pecetelor s-au trecut aproape 50 de ani. Și încă lucrarea lui Dumnezeu continuă, amin? Amin. Dar spiritual noi suntem și în cer. Amin. Eu n-am văzut cerul, dar eu cred că astăzi suntem aședați în locurile cerești. Amin. Dar totul nu le vedem. Amin. Dar va veni o zi când vom fi acolo, în locurile cerești. Amin. Dar trebuie să continue lucrarea de răscumpărare. Pentru că Dumnezeu a trimis mulți oameni, are mulți frați care trebuie să vină la El. Amin. Și ei trebuie să vină. Dar dacă nu le predicăm Evanghelia, ei n-au cum să vină. Mă înțelegeți ce vreau să vă spun? Amin. Pentru că astăzi stăteam de vorbă cu cineva și mi-a spus că vrea să fie și X, și Y, și Y și ne-a spus un singur lucru. Dacă voi nu-L acceptați pe Iisus Hristos, viața voastră și așa este un calvar, dar va fi și un calvar și mai tare. Amin. Pentru că va veni timpul când mireasa va pleca și dar oamenii care l-au respins pe Iisus Hristos vor trebui să sufere legea lui Dumnezeu. Amin. E amin? Vedeți? Oamenii nu dă accept acum la Dumnezeu. Da, Doamne, te vreau să viu la Tine. Noi mergem, le predicăm Evanghelia, dar nu vin. De ce? Nu sunt predestinați. Gândiți-vă, un om predestinat când aude cuvântul lui Dumnezeu, nu mai pune la îndoială. Gândiți-vă, străini, serios vorbesc acum. Eu nu glumesc. Un predestinat când aude mesajul lui Iisus Hristos, el nu mai tăgăduiește cuvântul lui Dumnezeu. Și poate nici nu înțelege atunci ceea ce s-a predicat în adunare. Dar el zice, gata, eu vreau să mă fac cu Dumnezeu. Oare de ce? Sămânța la sămânță, amin? Cuvântul, Duhul Sfânt a vorbit și a lovit sămânța, amin? Și apoi vine Apostolul Pavel și spune, învățați tot ce v-a poruncit Domnul Iisus Hristos, spune. Și învățați să păzați tot ce v-a poruncit. Amin? De ce? Pentru că atunci când sămânța iasă, apa face ca sămânța să crească și apa, cuvântul lui Dumnezeu, când este predicat, omul trebuie să-L accepte pe Dumnezeu. Pentru că singura șansă a vieții este Iisus Hristos. Gândiți-vă, dacă Iisus este viața, păi Satan ce este? Este moarte. Amin? Dar astăzi noi trebuie să dăm crezare cuvântului lui Dumnezeu. Amin. În fiecare epocă, în fiecare timp, în fiecare generație, eu vorbesc numai de 2000 încoace, timpul alocat în 7 timpuri, în 7 timpuri, amin? În 2000 de ani. S-au împărțit în 7 epoci, amin? Dar înapoi, încă 4000 de ani, cum a fost? Pentru că în fiecare timp Dumnezeu avea câteva persoane acolo care acceptau cuvântul Lui. Era fiecare om care îi dădea crezare lui Dumnezeu. Era fiecare persoană individuală care spunea, eu trebuie să-L slujesc pe Dumnezeu. Și toate el nu-L cunoștea. Era mare de ochii.
Acolo, amin? Dar totul datorită sămânței care era în ei, ei îl slujau pe Dumnezeu, amin? Și de multe ori mulți îl vedeau pe Dumnezeu. Știți că pe Samson am predicat lucrul acesta, că Samson a avut o naștere diferită de toți, amin? Dar mama lui și tatăl lui ori mărturisit finalul, după ce îngerul s-a înălțat, zice, l-am văzut pe Dumnezeu și totuși am scăpat cu viață. Amin? Amin. Același lucru, noi astăzi nu l-am văzut pe Iisus în carne. E adevărat sau nu e adevărat? Amin. Dar totuși noi l-am văzut în cuvântul de Sfânt. Amin. Și putem să spunem că este același cuvânt. Da. Chiar dacă a fost în trup, a fost cuvântul și astăzi noi citim literal aici prin Duhul Sfânt, este tot cuvântul. Amin? Noi aici îl vedem pe Iisus. Ucenicii au avut har, că l-au putut pipări pe Iisus. Ucenicii au avut har, l-au atins pe Iisus Hristos. Ucenicii au avut har pentru că i-au spălat picioarele Iisus. E adevărat? Ucenicii au avut har că le-au dat putere să vindece bolnavi, să scoate drag și așa mai departe. Dar aceeași lucrare care a făcut-o Iisus în trup, cu ucenicii în trup, aceeași lucrare este astăzi pentru mireasa în trup. Amin? Pentru că Dumnezeu acum este în mireasa Lui. Amin. Dumnezeu, indiferent ce vă spun oameni, el nu mă interesează, m-am spus de atâtea ori. Nu mă interesează ce depun oamenii despre mine mărturie. Pe mine interesează mărturia lui Iisus Hristos. Amin. Amin? Și dacă tu slujești și eu slujesc pe Dumnezeu, poți să spună toți dracii să se ridice și să spună nu-i copilul Dumnezeu. Dumnezeu spune, este Fiul meu. Amin. Este Fiul meu de ce? Eu l-am răscumpărat. Pentru El am stat pe cruce și am suferit. Pentru El am purtat coroana de spine. Amin. De ce? Pentru că mai întâi ne-a iubit. Amin. Și nu mă interesează ce vorbesc oamenii despre mine sau despre tine sau despre voi. Lăsați mărturia lui Iisus Hristos. Amin. Ca El să mărturisească cine suntem noi. Și noi știm cine suntem. Amin. Noi suntem proprietatea de drept al lui Dumnezeu. Ce suntem noi? Noi suntem Rut. Pentru că pentru Rut a fost un om care a răscumpărat-o. Amin? Și pentru noi același om, Iisus Hristos, făcându-se carne, ne-a răscumpărat pe noi. Amin? De ce? Pentru că ne-a iubit. Îl iubesc, că întâi El m-a iubit. Amin? De ce îl iubim noi? Pentru că noi ne-am dat seama, prin Scripturi, prin Cuvântul lui Dumnezeu, planul de răscumpărare care a venit și l-a făcut Domnul Iisus. Amin? Domnul Iisus să vă binecuvinteze. Și întotdeauna eu puntez aceste lucruri. Pentru că noi nu trebuie să fim necredincioși. Nu trebuie să mergem în altă gol. Mulți, eu nu mă duc la adunare, că nu mă simt bine. Dau un exemplu. Eu nu mai mă duc la adunare, că nu mai mă simt bine. Fiecare are ideile lui și problemele lui. Dar mireasa cuvânt, ea trebuie să vină la cuvânt. Mireasa cuvânt, ea vine la cuvânt. Nu vine pentru Costel sau pentru Paul. Așa este, amin. Ea vine pentru cuvântul lui Dumnezeu. Amin. Pentru că cuvântul lui Dumnezeu a fost dat la mireasă să creadă. Amin. Și acel cuvânt te transformă și mă transformă pe mine. Amin. Pentru că omul Dumnezeu spune că cele 7 tunete nu au fost desfăcute la întâmplare. Da. Amin. Cele 7 tunete trebuie să adună mireasa la un loc. Amin. Da. De ce? Se dea credința de răpire. Amin. Și când credința, când se va întâmpla lucrul acesta? Eu prin o experiență care am citit. În cele 40 de zile când vor începe, atunci cu adevărat vom primi acea credință de răpire. Amin. Zice, omul lui Dumnezeu spune că acum nu aveți putere să vă rugați pentru un om. Ca să se vindece. Și de multe ori ne-a rugat și Dumnezeu a confirmat. Amin. Dar zice, nu aveți. Dar credința de răpire va fi deosebită pentru toate credințele care au fost și vor fi pe pământ. Pentru că acea credință ne va duce în răpire. Acea credință va fi credința dată odată pentru totdeauna apostolilor. Amin? Și noi dar trebuie să ne lăsăm inimile noastre aplecate la cuvântul lui Dumnezeu. Așa cum am spus, noi venim în adunare nu că suntem obligați. Da, Doamne, așa este, amin. Noi nu venim în adunare că îți legați și Costel mă trage sau Paul mă trage, nu. Cuvântul lui Dumnezeu. Amin. Pentru că noi venim la adunare mânați de Duhul lui Dumnezeu. E amin? Și când venim sub această ungere, Dumnezeu poate să facă mari minuni. Amin? Și cea mai mare minune sunt eu. Cea mai mare minune ești tu. De ce? Pentru că astăzi ești în prezența Domnului. Astăzi ești sănătos și poți să spui, Doamne, îți mulțumesc, îți mulțumesc, îți mulțumesc. De ce? Că pot să stau în picioare. Amin? Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți, pe noi pe toți și Dumnezeu să pună în noi un duh blând și liniștit. Amin. Ca noi să venim să ascultăm cuvântul lui Dumnezeu. Amin. Noi să înțelegem întotdeauna acolo,
acolo unde nu este de înțeles, nu înțelege, nu trebuie să vă fie rușine să scrieți un bilet. Și să-l puneți aici și fratele care va veni, va cerceta și vă va putea veni la voi acasă să vă spună ceea ce voi nu înțelegeți. Dar eu așa cred că voi înțelegeți. Amin. Vă nu mai așteptați siringa cu sânge să vină. Da. Eu așa mă gândesc că vă nu mai așteptați așa. Amin. E amin. Că pentru că sângele lui Iisus Hristos a fost vărsat pe pământ, 5-6 kg maxim, spune profetul, o spălat întreaga omenire și cum s-a întors înapoi? Marele stâlp de foc. Amin. Dumnezeu să vă binecuvinteze și să vă mărească credința la toți. Pentru că în timpul priveghiei noastre pe acest pământ, umblăm prin acest pământ, cursele diavolului sunt puse. Cum sunt puse minele în apă în Marea Neagră? Și nu știe nici unul de unde iasă sau pe unde vine. Dar nouă Dumnezeu ne-a făcut de cunoscut aceste curse a diavolului. Amin? Și noi să nu mai umblăm să le facem. Amin? Asta este mireasa care se poziționează corect cu Dumnezeu. Amin? Domnul să vă binecuvinteze și doresc ca de fiecare dată când ne întâlnim să venim plini de Duhul lui Dumnezeu. De fiecare dată când venim să venim să ne rugăm, să venim să ascultăm. Noi ne bucurăm în cântare, numai în cântare, nu? În rugăciune, amin. Și în cuvânt, amin. Și dacă noi ne bucurăm, să fie Domnul. Pentru că Pavel vine și zice, bucurați-vă și iară zic, bucurați-vă. Oare de ce? De ce să ne bucurăm? Pentru că cineva a murit pentru tine. Pentru că tu nu poți să mori pentru un om. Îmi spunea astăzi cineva despre bătrâna. Știți că e în comă, medicii au spus că nu știu cum are și va pleca din lumea asta. Eu am stat de vorbă cu ea și i-am spus, soră, dacă crezi că ești pregătită, n-are rost să te mergi la spital. N-are rost. Pentru că atunci când vine boala, când Dumnezeu decide, e gata, stop. Nu te mai face nimeni bine. Și cineva mi-a spus, vai, că dacă o văd, eu mă omor. I-am zis, soră, bine ar fi să mor tu și să trăiască ea. Dar nu cred că poți să faci lucrul ăsta. N-ai cum să faci. Da, e adevărat, așa i-am spus. Pentru că pentru tine a stat altcineva în locul tău. Și în locul meu. Noi n-am putut să murim unul pentru altul. Dar cineva a murit pentru altul. Și acela este Domnul Iisus Hristos. Și eu spun ca Dumnezeul meu să vă binecuvinteze și să înțelegem că mesajul acesta nu e o joacă. Totdeauna v-am spus, uitați-vă pe internet. Mesajul nu este o joacă. Mesajul este o linie de separare între viață și moarte. Cine îl acceptă, primește viață. Dar nu, cum vă citea că spunea fratele Branham, nu să-l accepti 99,99%. Ăla nu-i mesaj. Tu trebuie să primești tot mesajul lui Dumnezeu. Și chiar dacă nu înțelegi ceva din mesaj, roagă-te lui Dumnezeu. Și fratele Branham spune, dacă nu înțelegi ceva, ia banda, pune banda și ascultă banda și nu spune altceva decât ce spune banda. Asta e luată de pe bandă și este scrisă. Și dacă vrei să o asculți auzibilă, pune banda și nu spune altceva decât ceea ce spune banda. Amin? Pentru că banda, spunea omul lui Dumnezeu, acolo este Duhul Sfânt. De ce? Este cuvântul Duhului Sfânt. Amin? Și noi trebuie să acceptăm cuvântul lui Dumnezeu. Domnul să vă binecuvinteze. Eu vreau să mă opresc aceste cuvinte. Nu înainte să vă spun că planul de răscumpărare a fost un plan alcătuit nu cu Tatăl și Fiul, ci în sine însuși, în iubirea Lui. Și pe ceea ce le s-au rupt, ca să ne arate nouă cum s-a făcut planul. Cum a avut loc planul de mântuire. Și voi să credeți acest cuvânt, amin? Și m-aș bucura foarte mult să luați predicile și să le ascultați și să le citiți. Acolo în magazie, dacă nu mă înșel eu, avem multe predici, avem și audio și dacă vreți să le ascultați, vă rog să cereți, pentru că acolo este viața care trebuie să trăiți. Amin? Că în timpul acesta nu este alt loc pe pământ în care voi să veniți la Iisus Hristos. Decât acolo unde sunt 2 sau 3. Numele meu, El este prezent. Dar nu cum o spun Pentecostalii. Ce spun? Unde sunt 2, adunați numele meu, Eu sunt acolo. Dar ei n-au revelație. Cain nici o făcut rău, că n-a avut revelație. Și dacă primea revelația Cain, ce se întâmpla? Și el putea să fie salvat. Amin? Putea să facă și un altar micuț și să meargă la Abel și să spune, te rog frumos, eu îți dau 1000 de kilograme de cartofi, dar dă și mie un miel.
Putea să o facă, dar n-avea revelație, amin? Și Dumnezeu să ne dea această revelație ca noi, ca poporul al lui Dumnezeu, să stăm pe calea lui Dumnezeu. Amin. Amin? 1000 se cadă la stânga mea, Amin. 10.000 la dreapta mea, dar eu nu mă duc în alt ogor. Amin. De ce? Este ogorul care Dumnezeu mi l-a dat, este Duhul Sfânt, care tot accept cuvântul lui Dumnezeu și mă duc a pleca. Și chiar dacă nu înțeleg, Doamne, te rog să-mi dai pricepere ca să înțeleg. 70 de ucenici nu au înțeles. Ori făcut semne, ori făcut minuni, ori au liberat canceroși, ori fost demoni afară, dar totuși când a venit cuvântul și le-a spus că cine nu mănâncă trupul meu și nu bea sângele meu, nu are parte de mine. Nu au avut o revelație, s-au îndepărtat pentru că erau carneali, erau mintali. Dar se întoarce Domnul Iisus la unul care era plin de Duhul Sfânt, care era Apostolul Petru și a spus, nu, vă, nu plecați. Doamne, unde să mergem? Tu ai cuvintele veșnice. Și Iisus a spus, tu nu înțelegi acum. Dar mai târziu ai să înțelegi. Și ai să înveți și pe frații tăi. Amin? Și noi de multe ori nu o să înțelegem, dar vine timpul când Dumnezeu ne va lumina. Amin? În lucrurile atât. Pentru că pe cetea 7, stăteam de vorbă cu fratele Atila din America, l-am sunat, că i-am găsit numărul. Și am început să vorbesc despre taine, despre asta și l-a spus, frate Costel, pe cetea 7 mai are multe taine de scos afară. Și chiar răpirea. Vă știți că noi o să știm clip la când plecăm acasă? Omul lui Dumnezeu spune că da, o știm. Pentru că ce-a fost, va mai fi. Oamenii aceia de la școală, cum le spuneam, la școala de profeți, au venit la Elisei și au spus, știi că astăzi Domnul îl va lua pe Ilie? Știu, dar tăceți. Da. Amin? Da. Va veni timpul când mine să știe când pleacă acasă, fraților. Pentru că planul lui Dumnezeu este tot descoperit. Nu este nimic care să nu se știe. Singurul lucru care nu va ști mireasa este că oamenii spun, vreau să mă adresez la oameni acum, în cer iertare. Oamenii spun că nimeni nu știe când va fi răpirea. Nici fiul, nici tatăl. Așa oamenii spune. Decât numai tatăl. Dar tatăl era în fiul. Amin. Fiul este tatăl. Amin. Fiul este Elohim. Amin. Atunci înseamnă că Fiul face răpirea și Fiul ne va anunța. Amin. Amin? Domnul să mă binecuvinteze. Mă bucur că și în această seară, mai puțin, am putut să vă aduc câteva cuvinte care să vă îmbărbăteze. Amin? Amin. Pentru că știu că cuvintele lui Dumnezeu nu face altceva decât le va îmbărbăta. Amin. Chiar dacă Pavel spune, de multe ori vi le-am spus. Dar hai să revim, mă le aduc odată. Așa spunea Pavel, amin? Este de trebuință pentru voi ca să vi le mai aduc odată, amin? Și ori de câte ori, înainte când cântam puternic, dar Dumnezeu mi-a dat o revelație. Și stăteam în pași și spuneam, mă, eu tot cântările astea le cânt de 30 de ani. De când m-am întors la Dumnezeu. Mă, dar bucuria e mare că când mă duc undeva și încep să cânt și să lau pe Dumnezeu, să produce o atmosferă plăcută. Amin. Și oamenii se bucură. Amin? Da. Zic slăvit să fie Domnul. Asta este din partea Domnului. Amin. Mă înțelegeți? Și astăzi, aceleași cuvinte care noi le predicăm, indiferent cine va predica de aici, chiar dacă va predica aceeași predică, să știți că este din partea lui Dumnezeu. Amin. Și noi ne îmbărbătează. Că mai avem puțin. Da. Amin. Vă spun în numele lui Iisus Hristos, pe baza ce am auzit și ce am văzut la tiri, nu mai este mult. Nu mai este mult. Gândiți-vă, africanii au anunțat că mor de foame și le dă la europeni 30 de zile dacă nu se vor revolta. Vor face războaie. Gândiți-vă unde suntem noi. Putin nu lasă nimic de la el. Nu că n-ar lăsa Putin. Dumnezeu în Putin nu mai lasă. Pentru că acest lucru trebuie să se adeverească. Că Dumnezeu ce-a spus că împăratul Nordului de acolo va pleca finalul. Și acolo trebuie să fie, amin? Și noi trebuie să ne trezim. Doamne, îți mulțumesc. Nu trebuie să vă fie frică. Nu trebuie să aveți frică. Trebuie să vă crească credința. Eu de fiecare dată când stau și aud, Dumnezeu mi marcă dacă nu vă min. Dacă eu vă min. În inima mea zic, Doamne, fii lăudat. Că se împlinește cuvântul. Amin, amin. Am auzit cu bomba atomică. Uite așa am îndreptat-o rușii. Asta e pentru America. Ori da la televizor. Bomba atomică îndreptată către America. Asta e pentru americani. De ce? Pentru că americanii au început și fac același lucru, pun presiune pe ruși. Economia lui e distrusă, nu le dă dreptul, nu mai le dă dreptul și Putin se enervează tot mai tare, tot mai tare, tot mai tare. Și exact cum s-a enervat Faraon. Amin? Faraon în Egipt n-a putut să facă altceva
El voia să elibereze poporul, dar Dumnezeu punea presiune pe el. Stai cu minte, nu-i lăsa. Nu-i lăsa. De ce? Să se adevărească cuvântul lui Dumnezeu. Noi suntem la final, vedem lucrurile cum se împlinesc, prorociile se împlinesc, noi trebuie să mergem înainte. Haideți să ridicăm în picioare și să mulțumim lui Dumnezeu.